1987, ele surprind viața copiilor abandonați în instituțiile de stat ale regimului Ceaușescu. În spatele cortinei propagandei despre o țară model, zeci de mii de copii trăiau în mizerie, izolați, subnutriți, tratați mai rău decât animalele. Politica pronatalistă impusă de Ceaușescu interzicea avorturile și mijloacele contraceptive. Rezultatul? Mii de familii sărace abandonau copiii, incapabile să-i crească. Statul îi prelua și îi închidea în orfelinate supraaglomerate, unde un singur angajat avea grijă de zeci de copii. Mulți dintre ei nu învățau nici măcar să meargă sau să vorbească. În orfelinatul din Siret, numit mai târziu Orfelinatul Groazei, între 1980 și 1989 au murit 340 de copii. Cauzele? Malnutriție, boli netratate, abuzuri. Unii erau legați de pat, alții bătuți sau sedați ca să nu plângă. După Revoluție, imaginile au ajuns în presa internațională. Lumea a fost șocată. România a devenit cunoscută nu pentru istorie sau cultură, ci pentru orfelinatele în care copiii erau uitați și chinuiți. Astăzi, mulți dintre acei copii sunt adulți care încă poartă traumele acelor ani. Iar pentru unii, memoria durerii rămâne singura moștenire a copilăriei lor.